Timidă și modestă, Iulia Elena Năstase i-a promis mamei sale în urmă cu 3 ani că va fi printre cei mai buni elevi ai Colegiului Tehnic Miron Costin. Cea care i-a dat viață Iuliei a plecat la scurt timp după aceea într-o altă lume, unde durerea nu mai există, iar Iulia s-a ținut de promisiune, ajungând șef de promoție cu media 9,73 pe cei 4 ani de studiu. Spune că nu i-a fost greu să atingă această performanță, mai ales că a făcut parte dintr-o clasă bună și că i-a plăcut întotdeauna să învețe. La final de liceu își aduce aminte cu drag de profesoara ei de română, Parascheva Buciumani, și de diriginta sa, Mariana Toma. Venită de la Școala Generală din Bâra, Iulia a ales să urmeze cursurile Colegiului Tehnic Miron Costin, fiind îndrumată de familie. Tatăl ei, administrator al unui magazin, i-a spus că va avea un viitor dacă va îmbrățișa profesia de contabil. Tânăra șefă de promoție are deja un loc asigurat la Facultatea de Administrație Publică din Iași, dar ar vrea mai degrabă să fie admisă la agronomie, la controlul și expertiza produselor alimentare. Glumind, spune că i-ar place ca peste câțiva ani să controleze magazinul tatălui ei, în calitate de comisar al protecției consumatorilor. Acestea sunt motivele pentru care RomTV îi acordă astăzi Iuliei Elena Năstase diploma de excelență și trofeul Gala Absolventului.